Mitologicale de Mihai Eminescu. Da, din porțile mândre de munte, din stânci arcuite, iese uraganul bătrân, mânând pe lungi umeri de nouri cai fulgerători și carul ce-n fuga lui tună. Barba lui flutură în vânturi ca negura cea argintie, părul înflat e de vânt și prin el colțuroasa coroană, împletită din fulgerul roș și din vinete stele, hohot adânc bătrânul când vede că munții își clatin și-și prăvălesc căciule de stânci când vor să-l salute. Codrii bătrâni râd și ei din adânc și vuind îl salută palteni înalți și bătrânii stejari și brazii cei veșnici. Numai mare albastră murmură în contra orgiei, care bătrânul rege o făcea în beția lui oarbă, el mânoștiri de nori contra mării și armia-i neagră, ruptă pe aici, pe coleada soarelui roșă lumină, șiruri lungi, fug repede grei pe cerul cel verde. Și netezindu-și barba, trece prin ei uraganul dus de fulgerătorii cai în bătrâna căruță, care scârție hodorogind, de-ai crede că lumea stă să-și iasă din vechilei veșnice încheieture. Groaznic s-a îmbătat bătrânul, soarele zice. Nu-i minune, a băut jumătate de oceanul Pacific. Rău îi mai umblă prin pântece acum băutura amară. Însă-ți eu de vină. Cum plutam de nouri păhare cu apele mării adânci, boite cu roșă lumină, cine dracul știa acum că de cap o să-și facă? Ah, moșneagul bețiv e în stare într-o zi să ruine toate societățile de asigurare din țar. Soarele-și bagă capul prin nori și limba-și o scoate și corază gâdilă barba bătrânului rege. He, he, zice bătrânul râzând, ce faci tu, Pepeleo? Tânăr hai? De mii de ani tot tânăr te văd eu. Pare-mi că dai tu braz cu roș după moda de astăzi. Altfel nu înțeleg cum tânăr de mii de evi ești. Taci, moșnege, fără de obraz, de du-te, trezește! Vezi în ce stare te afli, coroana-ți stă pe ureche și cu veselia ta proastă lumea ruini tu. Însă a popoarelor blonde de stele guverne îndărătnici, vai, nu făcuse șosea cum se cade pe câmpii albaștri și se răstoarnă carul și rău se înglodează bătrânul. Mai că era să-i rămâie ciubotele în glodul de nou. Ei, ce-i pasă? El norii frământă jucând mocăneasca și pe-un vânt la pucă de cap, făcându-i morișcă. Se tăvălea peste cap și pișcat de-un purec de fulger, se scărpina de-un șir de păduri ca de-un gard de răchită. Norii roșesc de rușine și fug, iar vântul se culcă între codri și munți. Uraganul Mahmur poticnește spre castelul de stânci, ce-și deschide uriașa lui poartă spre a-l primi pe bolnavul bătrân în surele hale. El-și ia coroana din cap și în cui o atârnă, desclipește noaptea frumoasă și roșă un fulger încremenit în nouri. Cojocul lanină el de cuptor, ciubote de scalță și negrele obiele cât două lanuri arate le întinde la focul ghienei să se usuce. Chimirul descinde și varsă din trânsul galben aprinși într-un vechi căuș afumat de pe vatră.
mare cât o pivniță în patui de păclă înfoiată. Regele întinde bătrânele-i membre și horeiește. Până în fundul pământului urlă. Peștere negre și rădăcinile munților mari se cutremură falnic de orăitul bătrânului Crai. Iar afară vezi un ger bătrân și avar cu fața mâhnită, cărăbănind al zorilor aure în saci de întuneric ca să-l usuce în rubine. Cu încetul se înserează. Soarele, ca să împace marea, la ea se apleacă, linetezește a ei fața albastră și adânc se uită în luminoasele valuri a ei și sânui de smiardă cu tot aurul razelor lui. La pământ se mai uită. Florile toate ridică la el cochetele capuri copilăroase și în ochii lor plini de zădarnice lacrimi, pe grădini se mai uită talei de vișini în floare și de cireși încărcați de salcâm cu mirosul dulce. D'acolo se plimbă o fată în albastru îmbrăcată. Părul cel blond împletit într-o coadă îi cade pe spate. Ca Margareta din Faust, ea ia o floare în mână și șoptea: mă iubește, nu mă iube, mă iubește. A, boboc, amabilă ești, rumoasă și proastă, când aștepți pe amant, scriitor la subprefectură, tânăr plin de speranțe, venind cu luleaua în gură. Soarele a apus, iar luna, o cloșcă rotundă și grasă, merge pe-a cerului aer moale și albastru și lasă urmele de aur al labelor ei strălucind de castelele. Iar de a doua zi se scoală bătrânul și urcă rarăul numai în cămeșoi, desculț și fără căciulă, și se scarpină în cap somnoros uitându-se în soare.